De două zile nu dorm și mă uit la telefon. Viața mea, de ce n-ai avut curaj să-mi dai măcar un mesaj? Iubirea mea, cum poți să mă lași așa? Cum te rog de inima, viața mea? Nu credeam să fii în stare să mă duci la disperare, iubirea mea. Vreau să mă uit în ochii tăi și nu știu de ce supărare. În brațe vreau ca să te strâng, alelelelelelele, și pe umărul tău să plâng. Mm-hmm.